Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi punem la murat frunze de varză pentru sărmăluțe. Este o rețetă foarte simplă care ne ajută să avem frunzele gata pregătite, nu ocupă mult spațiu și nu există risc să se înmoaie. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Avem nevoie, bineînțeles, de varză sănătoasă, curățată și spălată, cu foi subțiri și nervuri cât mai fine. Eu am aici 5 kg. Ne mai trebuie sare grunjoasă fără iod și arome după plac, cum ar fi frunze de dafin, piper boabe, cimbru, ienibahar. Pentru început, decupăm cât mai adânc cotorul pentru ca ulterior să se poată desface ușor foile. Acest pas este valabil și dacă punem varza întreagă la murat. După ce am terminat de scos toate cotoarele, aducem o oală mare în căpătoare cu apă clocotită. Cufundăm o căpățână de varză, ținând-o acoperită cu apă fierbinte pentru aproximativ 2-3 minute. Dacă varza este afânată, primele frunze se desprind ușor chiar singurele. Scoatem frunzele una câte una, desprinzându-le ușor, cu grijă să nu le rupem și le suprapunem pe o tavă. Dacă simțim că e mai dură spre mijloc, mai lăsăm pentru aproximativ 1 minut să se înmoaie și acolo. Între timp, am pus pe foc într-o crăticioară aproximativ 1-2 litri de apă pentru a o clocoti. O turnăm în oală înainte de următoarea varză. Procedăm exact la fel cu toate verzele. După ce foile s-au răcorit, decupăm cotoarele de la fiecare. Acum, putem să le punem așa întregi la borcan sau le putem deja tăia exact la mărimea dorită, fiecare după cum e învățat și îi place. Acum suprapunem câte 5 bucăți și le rulăm. Vă dați seama cât de ușor va fi atunci când vom vrea să pregătim sărmăluțe? Pe lângă faptul că ne-am ușurat munca avându-le deja pregătite pentru umplere, vom ști și exact câte sunt. Din 2 verze mi-au ieșit 90 de bucăți. După ce le avem pe toate pregătite, facem și saramura clasică, adică la 1 litru de apă, o lingură de sare grunjoasă. Eu am nevoie de doar 3 litri de apă, în care adaug 3 linguri de sare. Mergem cu cratița pe foc până când lichidul ajunge la punctul de fierbere. Până când clocotește saramura, ne ocupăm și de restul bucățelelor rămase cu cotoare. Eu nu arunc absolut nimic. Tocăm în fâșii foarte subțiri totul. După murare, această varză tocată murată poate fi servită amestecată cu puțin ulei și piper, alături de fripturi sau mâncăruri scăzute. Este genială! Acum avem totul gata, așa că trecem la pus în borcane de sticlă sau de plastic.
Eu am pregătite 2 borcane de sticlă de 2 litri și unul din plastic de 3 litri. Întâi punem pe fundul borcanului de 2 litri al meu o frunză de dafin, o boabă de inibahar, nu e obligatoriu, fiecare după plac, un vârf de linguriță de cimbru și 7-8 boabe de piper. Așezăm rulourile unul lângă altul, apoi suprapuse, fără să presăm foarte tare, pentru că trebuie să pătrundă și lichid. Pe la jumătatea borcanului adăugăm deja saramură fierbinte și presăm ușor să scoatem bulele de aer. Continuăm cu rulourile până umplem borcanul. Mi-au intrat 70 de frunze. Sunt suficiente pentru sărmăluțe dintr-un kilogram de carne tocată. La final, umplem cu saramură fierbinte și înfiletăm capacul cu putere. Restul de rulouri le-am pus în borcanul din plastic de 3 litri, unde au încăput 110 bucăți de frunze. Punem și varza tocată într-un borcan, fără să o presăm foarte tare. La mine a încăput perfect într-un borcan de 2 litri. Turnăm și peste ea saramura fierbinte iar la final înfiletăm capacul. Deci am obținut 2 borcane cu foi și unul cu varză tocată. N-am aruncat decât foile de la suprafață atunci când am curățat varza la început. Borcanele merg în cămară la rece, unde vor fermenta încet și în voie. Poate dura aproximativ o lună până sunt gata. Mie mi se pare cea mai faină rețetă de a conserva varza murată. Varza tocată din borcan poate fi folosită și pentru varză călită. Dacă vă place propunerea mea, lăsați-mi un comentariu și distribuiți rețeta și prietenilor, vă rog. Dacă sunteți curioși și ce mai croșetez, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Dacă vreți să aflați și ce beneficii pentru sănătate au unele din ingredientele folosite, vizitați și canalul Să fim sănătoși. Să vă fie cu folos!